vârstnic din Botoșan a fost ucis de mai mulți indivizi sub ochii soției care are Alzheimer. Ar fi aceiași care au agresat și anul trecut și care au spus atunci că îi vor ucide dacă vor anunța poliția. Pfizer a dat țara noastră în judecată pentru a ne obliga să plătim toate vaccinurile anticovid luate prin contract în pandemie. Este vorba despre peste 500 de milioane de euro. Fermierii și transportatorii merg mai departe cu protestele, deși au aflat de la guvern că le vor fi rezolvate multe dintre revendicările pe care le au. Andreea Bereclanu vă prezintă Focus. Doamnelor și domnilor, bună seara! Caz halucinant într-un sat din județul Botoșani. Un bătrân de 85 de ani a fost bătut cu bestialitate și apoi înjunghiat de indivizi rămași încă neidentificați. Soția lui, bolnavă de Alzheimer, a fost lăsată în viață. Cei doi bătrâni au fost agresați odată la mijlocul lunii decembrie. Atunci atacatorii au jefuit și au amenințat că dacă vor anunța poliția, vor fi omorâți. Vă avertizez, urmează imagini și detalii care vă pot afecta emoțional. Atacul violent și mortal a avut loc în satul botoșănean Coșula. Chiar în timp ce agresorii erau în casa bătrânilor, un vecin a auzit un strigăt. Din nefericire, a crezut că este doar o ceartă în familie și nu s-a dus la fața locului. Venind de la Coteță, în drum spre a intra în măduci în cameră unei dormitorul, am auzit în vale un strigăt de femeie. Atât am auzit, un ecou fiind liniște, s-a auzit Văleu! Atât. O singură dată. Abia a doua zi s-a aflat ce s-a întâmplat. A fost sora mea aici și l-a fi găsit pe tata junghiat cu un cuțit. Femeia a sunat imediat la 112, iar la fața locului au ajuns de urgență poliția și o ambulanță. Pentru bătrân însă nu s-a mai putut face nimic. Am găsit o persoană de sex masculin în vârstă de 85 de ani cu multiple traumatisme, dar care nu au impus manevre de resuscitare, având semne clare că este decedat și s-a realizat doar constatarea. Aceasta prezenta urme vizibile de violență, respectiv urme de înțepături cu un obiect tăietor înțepător în zona umărului stâng. În plus, și soția victimei, în vârstă de 84 de ani, prezenta urme de lovituri în zona feței. Urmează ca în cursul zilei de astăzi să fie efectuată autopsia, iar în funcție de rezultatele acesteia se vor dispune și alte măsuri. Polițiștii au pus întrebări în sat în speranța că vor găsi un indiciu cât de mic care să-i pună pe urmele criminalilor. Din păcate, nu există un autor cunoscut în cauză, cercetările desfășurându-se in rem cu privire la infracțiunile de omor și lovire sau alte violențe. Moartea bătrânului a venit după un alt episod violent trăit de acesta și soția lui, care a avut loc în luna decembrie anul trecut. Atunci, cei doi au fost bătuți și tâlhăriți de indivizi necunoscuți, care au dispărut apoi cu toate economiile lor, 7.000 de lei. E o promisă așa la care l-au bătut atunci, că dacă spui la poliție, bine și ți-o omor. Bătrânii au tăcut, nu au spus nimic nimănui, dar una dintre fiicele lor a observat rănile pe care aceștia le aveau. A fost sora mea aici și l-a fi găsit pe tata. A spus că să-l ducă la spital, să se simte rău, așa, și l-a dus la spital și acolo i-a luat ancheta, acolo s-a anunțat poliția. Din spusa lui sora mea, ar fi spus că un om nant, mare, din spusa ce au spus părinții. Pentru că au vorbit cu polițiștii, cei doi s-au pus din nou în pericol, spun sătenii. L-am amenințat cu moarte, că dacă nu se ia, dacă se duce la poliție și face plângeri, o să-l omoare. Și chiar acum s-a luat de verină. La Coșula, oamenii sunt acum îngroziți. Se tem să nu devină, la rândul lor, victime. Acum să nu fie frică, de eu seara eu am doi câini mari, tocmai noapte închid port la ora 10, dar drumul la câini. Dar mai știi cine-ți vine în casă, de ceva în cap. Ce să spun, așa ceva, prin filme aud. Să omor o persoană, mă, vai de capul lui, neajutorat, ne... Polițiștii fac apel la oamenii din zonă să vină la cel mai apropiat sediu sau să sune la 112 dacă au informații sau dacă au văzut pe cineva în noaptea crimei. Cu liturghia în mână, înalt preasfințitul Teodosie a ajuns din nou în fața procurorilor DNA, de data aceasta în calitate de inculpat în dosarul în care este acuzat de cumpărare de influență. Cum a decurs totul, aflați imediat la Focus. Un temut clan interlop a fost destructurat cu ajutorul polițiștilor din Spania, Germania și Austria. Membrii clanului Cartele sunt acuzați că au obligat 10 de tinere să se prostitueze, iar de pe urma lor au obținut o sumă impresionantă. Astăzi procurorii au descins în casele lor și au dus la audieri. Colega mea, Carmen Gheorghe, a urmărit subiectul și vine cu detalii. Carmen, bună seara, te ascultăm!
Bun găsit! Polițiștii au făcut mai multe percheziții în Buzău la mai multe persoane bănuite de proxenetism, spălare de bani și evaziune fiscală. Prejudiciul în acest caz este foarte mare, de aproape 1 milion de euro. Surse din anchete spun că suspecții principali sunt membrii clanului Cartele, o familie din Râmnicu Sărat. La începutul anilor 2000, această familie chiar a primit interdicție de a mai intra în Franța după ce au comis acolo mai multe infracțiuni. Infracțiunile în urma cărora s-au făcut acum aceste percheziții au avut loc în ultimii 10 ani. Interlopii au racolat mai multe tinere prin metoda lăvărboi. Le făceau să se îndrăgostească de ei, le promiteau o viață frumoasă și o familie, după care visul frumos se transforma rapid într-un coșmar. Erau duse în mai multe țări, printre care se numără Spania, Germania și Austria, și erau convinse să se prostitueze. Anchetatorii spun însă că suspecții nu au folosit violența fizică ca să poată să le convingă pe aceste fete. Cu banii câștigați de pe urma lor și-au luat mai multe case, dar și mașini de lux. Și în zilele următoare vor continua perchezițiile și bineînțeles că mai mulți oameni vor fi duși la audieri. Acestea au fost informațiile. La revedere! 4 persoane bănuite că sunt autorii jafului din voluntari din locuința unui fost ofițer SRI au fost duse la audieri de polițiștii din Ilfov. Surse din anchetă spun că cei 4 fac parte dintr-o bandă specializată în furturi și toți sunt recidiviști. Vă reamintesc că în urmă cu 2 săptămâni au dispărut un pistol și mai multe cartușe au fost furate din casa unui fost ofițer SRI. Polițiștii de la investigații criminale au descins la 6 adrese din București și Pantelimon. 4 bărbați cu vârste între 23 și 29 de ani au fost ridicați și duși la audier la sediul Inspectoratului de Poliție Ilfov. Ei sunt principalii suspecți în cazul spargerii dintr-un complex de lux din voluntari, de unde au furat o armă letală și 24 de cartușe. Polițiștii Serviciului de Investigații Criminale Ilfov au pus în aplicare 4 mandate de aducere, persoanele respective fiind conduse la sediul Inspectoratului de Poliție al județului Ilfov. Putem spune că este vorba despre o grupare specializată în furturi din locuință. Surse din anchetă spun că la audier cei 4 nu au cooperat cu poliția și nu au dat suficiente detalii legate de furt. La percheziții, polițiștii au găsit mai multe bunuri care îi leagă și de alte infracțiuni. Pistolul și cartușele încă nu au fost găsite. Este posibil ca arma să fie ascunsă sau să fi fost aruncată. În momentul în care au părăsit locuința, începe adrenalina să treacă spre un nivel mai jos și atunci începe să reapară rațiunea și constată că a furat și o armă, cum e în cazul de față. E foarte posibil ca și arma în sine să fie abandonată, pentru că realizează că deținerea armei în sine este o infracțiune. În momentul spargerii, proprietarul casei era plecat în vacanță. A descoperit furtul când s-a întors și a văzut că seiful în care își ține arma, cartușele și mai multe bijuterii a fost spart. Victima hoților este un fost ofițer SRI care a lucrat în brigada antitero și are o carieră de peste 18 ani. De-a lungul timpului, bărbatul a asigurat securitatea mai multor demnitari, printre care și președintele Statelor Unite ale Americii, atunci când a avut o vizită oficială în România. Dacă vor fi găsiți vinovați, cei 4 vor fi acuzați de furt calificat și nerespectarea regimului armelor și munițiilor. Pfizer a dat în judecată România. Compania farmaceutică cere ca țara noastră să cumpere cele 28 de milioane de doze de vaccin anticovid care au fost comandate în 2021 și refuzate de România. Pfizer cere ca statul român să le plătească jumătate de miliard de euro. Cu detalii vine colegul meu Cristian Cozmaciuc. Bun găsit, Cristian! Bun găsit! Cele 550 de milioane de euro pe care le cere acum Pfizer reprezintă jumătate din valoarea vaccinurilor anticovid pe care România le-a contractat de la companie, însă care nu au mai fost importate. Țara noastră se alătură astfel Ungariei și Poloniei, împotriva cărora compania americană a deschis deja litigii la finalul anului trecut. Ministrul Sănătății spune că țara noastră nu mai dorește să cumpere dozele de vaccin care mai sunt incluse în contract. Vorbim de peste 50 de milioane de doze de la toți cei 4 producători. În România au ajuns de la startul campaniei de vaccinare 35,4 milioane de doze, dintre care au fost folosite sub 24 de milioane, conform cifrelor oficiale. Restul au fost donate, vândute sau distruse. Într-un răspuns pentru Focus, cei de la Pfizer spun că în ultima perioadă au purtat discuții de bună credință cu România, însă cum nu s-a ajuns la un acord, au luat decizia de a iniția acest proces. Ei cer ca țara noastră să își respecte angajamentul
angajamentele privind comenzile de vaccinuri conform acordului semnat în mai 2021. Vă reamintesc că în luna noiembrie fostul prim-ministru Florin Câțu și foștii ministri ai sănătății Vlad Voiculescu și Ioana Mihăilă au fost puși sub acuzare de DNA în dosarul privind achiziția de vaccinuri. Procurorii spun că aceștia ar fi vinovați pentru cumpărarea celor 52,8 milioane de doze de vaccin anticovid în plus față de câte ar fi fost nevoie. N-ar fi fost folosite și oricum le primeam, le plăteam și nu le foloseam. Noi nu am avut cum să acceptăm să semnăm un amendament propus de către compania Pfizer care presupunea plata unor compensații financiare în cazul în care renunțam la contractul la vaccin. Nu exista niciun fel de bază legală pentru aceste compensații. O să încercăm la nivelul guvernului să găsim o firmă de avocatură care să ne reprezinte și dacă o să putem, am avut deja o întâlnire cu ambasadorul Poloniei, să încercăm să ne coordonăm și din punct de vedere al argumentelor. Vă dați seama, nici nu exista spațiu de depozitare pentru o cantitate așa de mare de vaccinuri. Ce să mai discutăm despre utilizare? Era imposibil să utilizezi această cantitate. Situație periculoasă într-un bloc din Sighișoara. Un apartament de la etajul 1 este invadat la propriu de fum care iese prin prize și întrerupătoare. Se întâmplă de fiecare dată când vecinii de la parter fac focul în șemineu. Specialiștii chemați să vadă care este problema spun că de vină este hornul, care este vechi și fisurat și că oricând s-ar putea produce un incendiu sau oamenii s-ar putea intoxica. Deci mie iese prin întrerupătoare fumul. Hai să mut copilul. În apartamentul invadat de fum locuiește o familie cu un bebeluș de doar 4 luni. Proprietarii sunt revoltați și în același timp extrem de speriați. Suntem efectiv asfixiați de fum. În ultimele zile fumul iese aproape zilnic. E destul de periculos. Casa e veche, e o casă inundată, în 74-75 a fost inundată. Nu s-au intervenit asupra acestor hornuri. Hornurile au fost prevăzute pentru gaz, nu pentru a face foc agresiv cu lemne. Ori de câte ori vecinii de la parter aprind focul în șemineu pentru a se încălzi, oamenii se tem pentru viața lor. Unde-i fum, iese și foc. Într-o zi scânteile, unde faci foc agresiv, poate să iasă un incendiu. Doamne ferește, nici nu vreau să mă gândesc că familia mea este în pericol, tocmai fiindcă ei nu vor să treacă pe altă sursă de căldură. S-a ajuns în această situație după ce vecinii au decis să folosească șemineul fără să se asigure că hornul este în stare bună de funcționare. Deci dacă proprietarul nu va opri soba, există riscul ori să moară cineva în casă, ori să se aprindă coșul de fum. Fumul fierbinte plecând pe instalația electrică va topi instalația electrică și de acolo va fi un scurt circuit care va genera un incendiu. Iar funinginea care este depusă pe interior, evident că se va aprinde. Deci aici soluția ar fi tubarea coșului de fum. Dacă nu, se va aprinde și de aici va genera un incendiu. Și jos, cel care face foc, din păcate și la el este pericol, pentru că tot tavanul este afumat. Locatarii din bloc și autoritățile nu au reușit momentan să-i convingă pe cei de la parter să repare hornul. Persoana desemnată împreună cu doi hornari autorizați au efectuat un număr de 3 verificări, a desfințat o sobă de teracotă și există probabilitatea ca problemele pe care le reclamă să fie surveniți din cauza acestui fapt. Hornarii explică faptul că acest caz nu ar fi unic în România. În multe blocuri, spun ei, proprietarii au sobe și șeminee improvizate care oricând ar putea cauza incendii. Protestele în sănătate au continuat și astăzi. Medicii de familie spun că nu vor mai încheia contractul cadru cu CNAS și că pacienții vor fi nevoiți să plătească pentru consultații. Totodată, 10 de angajați din sistemul sanitar au mers astăzi în fața Ministerului Finanțelor să ceară salarii cu 20% mai mari. În caz contrar, Federația Sanitas va demara greva generală în sănătate. Coș de cumpărături aproape gol în mâini, așa au protestat în fața Ministerului Finanțelor 10 de asistenți medicali, infirmiere și alți angajați din spitale. Oamenii spun că în ultimii ani au fost uitați de guvernanți atunci când a venit vorba de creșterile salariale. Asta, deși costul vieții a crescut, iar alți bugetari au primit mai mulți bani. De exemplu, o infirmieră
în învățământ va avea în iunie 2024 un salariu de 7.074 de lei. Tragem concluzia, ori că nu am oprit la timp cu învățatul sau nu am ales bine domeniul de activitate, deși îmi place ceea ce fac, sau că nu am făcut grevă. Suferim și nu reușim să asigurăm un act medical de calitate. În perioada în care angajările au fost blocate, situația s-a înrăutățit, spun protestatarii. Ne-au chinuit luni întregi cu o asistentă la 30 de paturi, o infirmieră la 65 de paturi. Și asistenții de la pediatrie au fost la protest. Pediatria a rămas întotdeauna la urmă. Trebuie să fim mereu cu zâmbetul pe buze. Nu putem să fim încrâncenați și nu putem să fim gălăgioși. Noi ne ocupăm de copiii bolnavi și, din păcate, am rămas cu cele mai mici salarii și cu sporul cel mai mic care poate exista. De 12%, acesta e singurul spor la pediatrie. 4.481 de lei este venitul pe care l-a obținut în luna decembrie, după 38 de ani de muncă, într-un spital pentru copii. Cu ore suplimentare multe, cu sâmbete și duminici lucrate, cu timpul liber lucrat, peste norma normală de lucru. Sunt colegi de-ai mei care au mult sub acest salariu. Salariul unui asistent debutant este de 3.073 de lei. Am un futuraș care demonstrează lucrul ăsta. Nimeni nu va veni să muncească într-o secție de pediatrie pe această sumă. Am colegi care fac economie venind pe jos la muncă. Federația Sanitas este hotărâtă ca în acest an să obțină majorări salariale. În caz contrar, urmează greva generală, spun sindicaliștii. Vrem 20% pentru tot personalul din sănătate, care a rămas principala noastră cerere, indiferent de blocări ce s-a rezolvat până acum. E important să te duci acasă și cu bani, nu neapărat cu dorul lor. Și angajații din asistența socială au pichetat sediul Ministerului de Finanțe. Acesta este coșul care îl oferă guvernanții noștri. Vrem să deschidă ochii, să înțeleagă că și cei din asistență socială sunt semenii noștri, trebuie să avem grijă de ei, dar trebuie să avem un personal puternic. Și protestele medicilor de familie și din policlinici au continuat. La Cluj-Napoca au mers în fața Casei Județene de Asigurări de Sănătate. Sunt la peste 200 de colegi. Menționăm că toți suntem în timpul liber. Nu am lipsit de la cabinete. De fiecare dată revendicările noastre au fost rezolvate. Sperăm să fie și de data asta. M-a apucat așa un pic melancolia și mă gândeam, Doamne, oare cât am umblat eu la școală? Și uite la ce am ajuns. Să ne umilească alții, să spună că nu ne merităm soarta. Revendicarea medicilor rămâne aceeași, să nu încaseze mai puțin bani de la CNAS. Dacă tarifele vor scădea, nu vor mai încheia contractul, spun ei, iar toate consultațiile vor fi contracost. Ne aflăm acum în plină acțiune de control de la Casa Națională, a colegilor noștri, a cabinetelor de medicină de familie și eu consider că asta este o acțiune de intimidare, dar ne-am obișnuit și cu asta și facem față cu brio. O altă nemulțumire a medicilor de familie e legată de faptul că CNAS vrea să valideze și să plătească serviciile doar după ce pacienții vor confirma că au fost într-adevăr văzuți de medic. Și venim cu o informație de ultim moment. În urma negocierilor de la CNAS s-a ajuns la o soluție pentru medicii de familie și din policlinici. Cu mai multe detalii vine colega mea Ana Maria Maxim. Ana, bună seara, te ascultăm! Bună seara, bun găsit tuturor! E victorie pentru medicii de familie și cei din policlinici. Aceștia obțin ce și-au dorit și rămân cu aceiași bani ca anul trecut, cel puțin până pe 31 iunie, atunci când situația va fi reanalizată. Totul vine după ce au fost negocieri astăzi la sediul Casei Naționale de Asigurări de Sănătate, negocieri conduse din partea instituției de noul președinte, medicul de familie Valeria Herdea. La ce valor se va rămâne? Ei bine, fiecare medic de familie va încasa în continuare câte 12 lei pentru fiecare pacient înscris pe listă. Față de 7,7 lei, atât cât ia în propunerea de lege. Iar pentru fiecare serviciu medical acordat vor primi tot 8 lei, la fel ca anul trecut, în loc de 6,2 lei. Și medicii din policlinici vor încasa aceleași sume ca anul trecut. Totul vine după ce aceste două categorii profesionale anunțau la începutul săptămânii că dacă vor fi modificate tarifele, de la 1 februarie nu vor mai încheia contract cu Casa Națională de Asigurări de Sănătate, iar pacienții vor trebui să plătească dacă vor vrea să meargă, de exemplu, la medicul de familie și nu vor mai avea acces la rețete compensate. Așadar, au fost și proteste în stradă, în țară, în ultimele zile, în mai multe orașe. Deocamdată acestea au fost informațiile.
Teste naționale și simulări corectate digitalizat. Este mai eficientă noua măsură? Ce spun profesorii despre corectura digitală? Astăzi, la Focus. Fermierii și transportatorii au obținut prima victorie după 9 zile de proteste. Guvernul a aprobat un pachet de măsuri. Marcel Ciolacu recunoaște că protestele au fost îndreptățite și că cerințele oamenilor care au ieșit în stradă sunt legitime. Fermierii vor primi un sprijin direct de 100 de euro la hectar pentru a compensa pierderile suferite în urma războiului din Ucraina. Doar pentru această cerință, guvernul alocă un buget de 250 de milioane de euro. Și transportatorii au avut astăzi de câștigat. Problema plafonării RCA-ului a fost rezolvată deja cu ASF-ul. În ciuda măsurilor luate de guvern, protestele continuă. Nicușor Dan îi lasă pe fermieri și pe transportatori să intre în capitală cu tractoarele și cu tirurile și să-și continue protestul în Piața Constituției. Fermierii și-au început promițător ziua. S-au întâlnit din nou cu ministrul agriculturii și au renegociat procesul verbal semnat săptămâna trecută. Ba chiar ministrul Florin Barbu le-a cerut și scuze pentru că i-a făcut instigatori. Vreau să vă asigur că înainte de a fi ministru, eu sunt un om, sunt un român și vreau să vă spun, poate că din context a reieșit că eu am făcut fermierii români instigatori. Dacă lucrul acesta a ieșit din context sau eu am făcut o afirmație care să ateste acest lucru, vreau să cer scuze dacă eu am spus acest lucru în fața dumneavoastră. În cadrul ședinței, care a durat mai bine de 2 ore, fermierii au mai adăugat 3 cerințe pe listă. V-am rugat să luați în calcul o măsură în care să fim bonificați pentru calitatea produselor agricole. V-am rugat să luați în calcul de redefinirea fermierului activ, pentru că aici este o problemă națională. V-am rugat să luați în calcul despăgubirile pentru cauzele, pentru distrugerile cauzate de animalele sălbatice. Ca să poată să aducă argumente bazate strict pe lege, protestatarii au adus cu ei la Ministerul Agriculturii și un avocat. Ministrul Agriculturii a fost de acord să se formeze grupuri de lucru la nivel național, atât local cât și național, prin care să se analizeze care sunt problemele reale ale agriculturii, să se încerce găsirea de soluții concrete. Deși au ieșit mulțumiți de la discuțiile cu ministrul Florin Barbu, fermierii și transportatorii s-au întors în stradă să-și continue protestul. Vestea bună a venit pentru ei în urma ședinței de guvern, atunci când a fost aprobat și primul pachet de măsuri. Acordăm un sprijin direct de 100 de euro la hectar cultivatorilor din sectorul vegetal pentru a compensa pierderile suferite din cauza războiului din Ucraina. Mi s-a părut de bun simț și cererea de echivalare a permisului auto la categoriile B și B1 pentru a conduce tractoare. Registrul auto român va putea efectua ITP-ul la vehicule agricole sau forestiere cu laboratoare mobile chiar la sediu ferm. Amânarea cu caracter temporar a ratelor la creditele producătorilor agricoli afectați de seceta din 2023. Soluții s-au găsit și pentru transportatori. Cotar a bătut palma cu ASF-ul și s-a luat decizia de plafonare a RCA-ului. Conform premierului, prețul va fi sustenabil și pentru micii transportatori. Mai mult, se va permite și plata RCA-ului în rate și suspendarea poliței în perioadele în care tractoarele, utilajele și camioanele nu sunt folosite. În ciuda acestor măsuri, protestele nu se opresc. Primarul din Timișoara, Dominic Friț, le-a dat voie protestatarilor să intre în centrul orașului cu tractoarele. Pot protesta acolo până pe 24 ianuarie. În același timp, și Nicușor Dan a aprobat intrarea protestatarilor în București. Duminică, luni și marți, fermierii și transportatorii vor putea să-și strige nemulțumirea în parcarea din Piața Constituției. Primarul Capitalei spune că a fost aprobat accesul pentru 5.000 de persoane, 100 de tractoare și 100 de capete de tractor de tir. În contextul protestelor din ultima perioadă, un deputat a reclamat la poliție că președintele Iohannis a dispărut. A depus o sesizare la secția 17 din capitală, îngrijorat fiind de faptul că președintele nu a mai fost văzut din decembrie 2023. Parlamentarul a explicat într-un clip video postat pe Facebook că sunt foarte mulți oameni care consideră a fi indispensabilă prezența președintelui și soluții de la el pentru problemele din ultima perioadă. Mai mult, politicianul cere ca în cazul în care Klaus Iohannis are probleme de sănătate care l-au împiedicat să se prezinte la
la locul de muncă, ele trebuie cunoscute de angajatorii săi, cetățenii României. Poliția confirmă că a primit sesizarea. Legea spune că acum agenții sunt obligați să facă cercetări. Conform administrației prezidențiale, ultima acțiune publică a președintelui a avut loc pe 18 decembrie. Arhiepiscopul Teodosie al Tomisului a ajuns din nou astăzi în fața procurorilor DNA Constanța în dosarul în care este cercetat pentru cumpărare de influență. Arhiepiscopul Tomisului a fost înregistrat de un fost preot când i-ar fi promis unui om de afaceri suma de 30.000 de euro în schimbul obținerii unei finanțări de 800.000 de lei de la Secretariatul de Stat pentru Culte. Ce vi se va aduce la cunoștință? Nu sunt ghicitor, nu pot. Arhiepiscopul Teodosie a ajuns la DNA de dimineață, chiar după ce a oficiat liturghia în catedrala din Constanța. Considerat până de curând suspect în ancheta penală de trafic de influență, Teodosie a devenit acum inculpat. Această nouă calitate pe care a dobândit-o de inculpat, din punctul nostru de vedere, rămâne o calitate care este exagerată. Cumpărarea de influență, dacă o veți citi în codul penal, o să vă dați seama, nu este îndeplinit elementul material, respectiv acela de a te duce către cineva și încerca să-i cumperi influența prin mituirea lui să rezolve ceva. Chiar dacă avem această nouă calitate de inculpat, asta nu înseamnă mare lucru deocamdată. Urmărirea penală a arhiepiscopului Tomisului a început în 5 decembrie anul trecut, când DNA Constanța informa că Teodosie Petrescu este suspectat de cumpărare de influență. Potrivit anchetatorilor, suspectul Teodosie Petrescu ar fi promis 20% din suma de 800.000 de lei pe care un fost preot a promis că o poate obține de la Secretariatul de Stat pentru Culte. Banii erau folosiți pentru repararea unor biserici din Constanța. Totul a fost înregistrat cu o cameră ascunsă. Avocatul arhiepiscopului Teodosie a cerut procurorilor să vadă de unde sunt acele înregistrări, cu ce mijloace tehnice, omologate sau nu, au fost făcute și dacă nu cumva, înregistrarea este truncheată. Altfel spus, imaginea să nu fi fost editată în prealabil sau să provină dintr-un alt context. Urmează să formulăm o cerere prin care solicităm excluderea practică acestei probe, pretinse probe. Este o probă înregistrată nelegal. Este o sincopă majoră aici cu privire la modul sau de unde a fost sau cine a făcut înregistrarea și cum a fost făcută înregistrarea. Arhiepiscopia Tomisului a recunoscut întâlnirea cu intermediarul respectiv, dar a precizat că i s-a urat drum bun propunerea acestuia fiind vizibil provocatorie și neserioasă. Prima citare în anchetă a fost pentru data de 16 ianuarie, însă ierarhul Tomisului nu a ajuns. Două zile mai târziu însă, Teodosie n-a mai lipsit la întâlnirea cu procurorii. Ce v-au întrebat procurorii? Nu m-au întrebat nimic. Și n-am ce să vă spun. Avocatul arhiepiscopului a spus că se încearcă discreditarea clientului său, pentru că dosarul se bazează doar pe înregistrarea apărută în spațiul public. În timp ce guvernul a decis să facă economie blocând mii de posturi vitale în sistemul de sănătate, șefii din ASF s-au bucurat de prime de sute de mii de lei. Cu atât mai sfidător față de sutele de mii de angajați din sistemul sanitar, care cer guvernului drepturile la un câștig decent, este că bonusurile plătite șefilor din ASF au venit în anul în care Euroins a falimentat. Sub conducerea lui Nicu Marcu, în primăvara anului trecut, falimenta liderul pieței de asigurări din România, Euroins, care avea la momentul respectiv 3 milioane de clienți. A fost al doilea faliment răsunător sub mandatul fostului președinte ASF. Dar, chiar și așa, el a primit un bonus de peste 100 de mii de lei. De bonusuri similare s-au bucurat și restul celor din conducerea instituției. În anul în care Euroins a intrat în faliment și a lăsat în spate datorii de aproape 5 miliarde de lei, fosta conducere a Autorității de Supraveghere Financiară, adică instituția care supraveghează piața asigurărilor, a primit bonusuri în valoare de 720.000 de lei. Întrebat dacă acest lucru îi se pare normal, actualul președinte ASF a încercat să fie diplomat. Dacă îmi permiteți o opinie mea personală, nu și are sensul despre trecut în condițiile care astăzi conduc această instituție, dar evident că remarca dumneavoastră este una pe care cu toții am gândit-o la momentul la care eram în afara instituției. Bonusurile au fost posibile datorită contractului colectiv al angajaților instituției. Greșeala pleacă de la contractul pe care statul semnează cu cei care administrează această autoritate, pentru că cu siguranță ei au în spate un contract de mandat, au un contract cu statul, cel care de fapt îi numește acolo pentru a supraveghea piața. Ba mai mult, plătim în plus și o grămadă
grămadă de costuri atunci când ei supraveghează, de fapt, necorespunzător ceea ce ar trebui să supravegheze și au loc aceste falimente care de multe ori se întâmplă sub ochii lor. Noua conducere promite să schimbe această anomalie. La sfârșit de februarie se va termina acest contract colectiv de muncă. Deja la nivelul Consiliului am dat o decizie de constituire a unui echipe de negociere din partea conducerii, care să intre desigur în dialog cu reprezentanții sindicatului și vom avea un nou contract colectiv de muncă. Bonusurile de sute de mii de lei i-au contrariat pe români, mai ales în contextul protestelor din aceste zile. Ați primit vreodată primă de performanță într-un an în care nu ați performat? Păi n-am primit chiar niciodată. Era după mine, eu le-aș fi luat toți banii de pe tot anul din urmă, să vină cu salariul a doua zi, cu tot ce au câștigat, să vină la caserie să-l depună. Probabil că au meritat, nu? Asta au fost așa fictive, că sunt prime pe merit. Știm foarte bine cât de mult se minte. ASF nu este singura instituție în care șefii au fost răsplătiți regește. Agenția care va controla toate companiile de stat a fost înființată în iulie anul trecut și deși până în acest moment ea nu a fost operaționalizată, printr-o ordonanță de urgență dată de guvern la finalul lunii decembrie, salariile șefilor au fost mărite cu 10.000 de lei brut. Noua instituție ar trebui să eficientizeze companiile de stat. În topul datornicilor din România și-au făcut loc 4 companii de stat care însumează datorii de 5 miliarde de lei. De fapt, în România, guvernarea unei țări înseamnă, de fapt, crearea acestor structuri lipsite de fond, lipsite de formă și în care să fie numiți prietenii tăi politici, să fie plătiți foarte bine și să nu livreze foarte mult, deși pretențiile sunt foarte mari. Adică noi creăm aceste instituții, că vezi, Doamne, cu ele banul public ar fi mai bine controlat, mai bine administrat. Într-un interviu, președintele agenției recent înființate spune că discuția despre modificarea salariilor este o dezinformare. Cred că este o dezinformare care, știți, ca orice dezinformare pornește de la o mică părticică adevărată care se duce spre o concluzie total falsă. Salariații agenției sunt pe aceeași salarizare ca și toți alți funcționari publici din sistemul de stat. Înainte de a trece pe legea salarizării funcționarilor publici, președintele agenției era plătit la nivelul unui secretar de stat cu aproape 10.000 de lei brut mai puțin în fiecare lună. Brașovul, singurul oraș din Europa care a fost inclus în topul celor mai bune 25 de destinații turistice din lume, mai face un pas pentru a fi și mai atractiv pentru turiști. Centrul istoric ar putea fi pietonal în weekenduri. Vor exista însă și excepții de la aceste restricții de circulație, care sunt ele, aflați imediat după o scurtă pauză. Vă aștept! Trafic redus, mai puțină poluare, este unul dintre motivele pentru care în weekenduri centrul istoric din Brașov ar putea fi pietonal. Totuși vor fi și excepții. Ambulanțele, curierii sau angajații din zonă sunt doar câteva dintre ele. Brașov este singurul oraș din Europa care a fost inclus în topul celor mai bune 25 de destinații turistice din lume. Pentru evitarea aglomerației și a poluării, autoritățile din Brașov au inițiat un proiect prin care vor să limiteze accesul cu mașina pentru turiștii și localnicii care nu locuiesc în centrul istoric al Brașovului. Dacă noul regulament va fi votat, șoferii nu vor putea circula de vinerea de la ora 18 și până duminică la ora 22. Brașovul, din păcate, se confruntă, pe lângă partea de poluare din cauza acestor mașini, și cu o congestionare a traficului, ceea ce înseamnă că mașinile de urgență care ar trebui să ajungă la cele două spitale pe care le avem în zona respectivă nu mai au alte acces. Așteptăm propunerile brașovenilor, în paralel vom avea o serie de întâlniri cu grupurile interesate. În momentul când vom prezenta acest proiect Consiliului Local, să avem o formă optimă. Dar noul regulament ar veni și cu câteva excepții. Vor putea circula în continuare echipajele de urgență, riveranii, livratorii și curierii, companiile de ride-sharing, mijloacele de transport în comun, precum și angajații și angajatorii din zonă. Brașovenii își doresc ca centrul istoric să devină pietonal. Mai mult, au venit și cu câteva recomandări. Trebuie scoase de tot ca în marile centre europene să se lase, dar pentru asta trebuie făcute parcări, normal. Și centrul istoric să fie liber pentru pietoni și să se conserve clădirile. Ideea este bună, să se limiteze accesul în centru istoric, mai ales în zonele astea aglomerate
Mureșenilor, Castelului, Piața Sfatului. Orașul a început să fie mult mai aglomerat decât ultimii ani și mult mai poluat. Orașul de la Poalele Tâmpei a fost inclus în topul celor mai bune 25 de destinații din lume. Brașovul ocupă locul 21 în acest clasament și este singurul din Europa care a fost ales drept destinație turistică. Astfel, turiștii care vor să viziteze centrul istoric sunt sfătuiți să-și lase mașinile la marginea orașului și să ia autobuzul, bicicleta sau taxiul. România mai face un pas spre libera circulație în Statele Unite ale Americii. Ambasada Statelor Unite a transmis că în 2023 am ajuns la cel mai scăzut nivel al ratei de refuz pentru vizele din istorie, de 8,79%. Potrivit datelor, asta înseamnă cu 3,82% mai puțin față de 2022. În comparație cu Cipru și Bulgaria, țări care, la fel ca noi, nu fac parte din programul Visa Waiver, am avut o scădere importantă. Dacă în 2021 aveam o rată de 17,03% a refuzului celor care solicitau viză, în 2022 am coborât la 12,61. Luna trecută, premierul Ciolacu anunța într-un interviu la Prima News că din anul 2025 vom putea călători în Statele Unite fără vize. Examene naționale și simulări corectate digitalizat. Este mai eficientă noua măsură? Ce spun profesorii despre corectura digitală? Astăzi, la Focus. La doar câteva zile după ce a urcat pe tron, noul rege al Danemarcei, Frederic al X-lea, a publicat o carte. Se intitulează Cuvântul regelui și dezvăluie gândurile lui Frederic cu privire la diferite subiecte, inclusiv locul Danemarcei în lume și relația cu soția sa, Regina Maria. Cartea Cuvântul regelui are 110 pagini și a fost scrisă împreună cu Jens Andersen, autorul biografiei lui Frederic din 2017, și se bazează pe interviuri realizate în ultimul an și jumătate. Într-unul din capitole, Frederic spune că în copilărie a avut dificultăți în a accepta că va deveni rege al Danemarcei și că dorea să fie ca toți ceilalți băieți de vârsta sa. Today, the new book written by the new Danish king just broke this morning. It was a secret book. We only knew that a very, very secret book was going to come out today. We got that, we were told that maybe yesterday or the day before, but we had no idea that it was the king. Cartea costă aproximativ 30 de euro și se bucură de un succes neașteptat. Unii danezi au cumpărat mai multe exemplare. So I just bought two books of the king's new book, one for me and one for my dad. I have a very big admiration and respect for our new king, and I would like to read about what he thinks of his new role as our king and our head of state. Then yes, this morning I heard that the king has now made a new book answering some of the questions that a lot of us will be asking, and I think that is really clever of him to do this. Regele Frederic i-a succedat mamei sale, regina Margareta a II, care a abdicat oficial după 52 de ani de domnie. Margareta a II este primul monarh danez din ultimii 900 de ani care a renunțat voluntar la titlu. Bogații lumii cer guvernelor să-i taxeze mai mult pentru a-i ajuta pe cei săraci, peste 200 de milionari și miliardari din 13 țări, printre care și Abigail Disney și Valerie Rockefeller. Au cerut elitei mondiale de la Davos noi taxe pentru a contribui la combaterea inegalității sociale extreme. În scrisoarea intitulată Costul bogăției extreme, cei mai bogați oameni ai planetei susțin că, citez, mamele și tații își vor privi copiii înfometându-se, în timp ce ultrabogații se gândesc la averea lor în creștere. Declarația acestora vine în contextul în care organizația de caritate Oxfam constata zilele trecute că 2/3 din câștigurile globale de la finalul lui 2021 au intrat în buzunarele superbogaților, care reprezintă doar 1% din populație. China a lansat cu succes primul vehicul spațial cargo către stația spațială Tiangong. Aceasta este prima navă de transport care va vizita stația spațială chineză în ultimele 8 luni. Nava Cargo va livra carburant, instrumente științifice și alte obiecte necesare astronauților care se află pe orbită de peste 80 de zile. Changzhen 7号遥八运载火箭飞行数据和北京航天飞行控制中心监视计算，天舟7号货运飞船已准确进入预定轨道，太阳帆板展开，飞船工况均正常。现在我宣布。
Stația spațială Tiangong are trei segmente permanente, un modul de bază și două capsule științifice și este conectată în mod regulat la vehicule spațiale cargo și cu echipaj uman. Stația orbitează în jurul Pământului la o altitudine de aproximativ 400 de kilometri. Tiangong are dimensiuni similare cu fosta stație ruso-sovietică Mir. China a decis să-și construiască propria stație din cauza refuzului Statelor Unite de a-i permite să participe la Stația Spațială Internațională. A început construcția celui mai mare turn rezidențial cu ceas din lume. Și unde? Altundeva decât pe tărâmul luxului. Dubai își adaugă încă o clădire inedită ca punct de atracție pentru turiștii din toată lumea. Este vorba despre turnul Eternitas, care îmbină eleganța Londrei cu modernismul. Va avea 450 de metri înălțime, adică va fi de 4 ori mai mare decât Big Ben-ul și cu 22 de metri mai mic decât cea mai înaltă clădire rezidențială din lume, Central Park Tower din New York. Turnul Eternitas va avea 106 etaje, 650 de apartamente, săl de sport, piscină și o sală de concerte. Locatarii se vor putea bucura de condiții precum cele din hotelurile de lux cu portar, valet și servicii de curățenie disponibile non-stop. Lucrările de la examenele naționale și simulări din acest an vor fi corectate digitalizat. Pe de o parte, acest lucru ușurează munca profesorilor corectori, însă, pe de alta, măsura rezolvă numai jumătate din problemă. Ce argumente au? Aflați imediat după pauză. Vede frumosul acolo unde mulți văd doar utilul. Un artist croat creează opere de artă din chibrituri. Pe lângă talent, este nevoie de multă răbdare și de mii de chibrituri, fiecare așezate la milimetru, pentru a realiza cele mai impresionante sculpturi. Trenutno sam završio tri skulpture, radim na četvrtoj. Moja prva skulptura završena 2013. godine je skulptura pod nazivom Kum. Până în 2013, sculpturile pe care le realiza erau mult mai mici. Dar în 2013, Horvat a ales o nouă provocare și a creat prima sculptură în mărime reală, sculptura actorului Al Pacino. Pošto sam prvo radio makete od čibica, jedno vrijeme imaginarne, jednostavno sam se zasitio toga. A doua sculptură realizată de artist este Pianistul, pentru care au fost folosite 210.000 de chibrituri. Pentru a treia sculptură, Omul disperat, au fost folosite 54.000 de chibrituri și realizarea ei a durat un an și jumătate. Pentru a susține sculpturile, Horvat folosește structuri de susținere din hârtie combinată cu adeziv sau lemn. Artistul și-a expus lucrările în toată Croația, dar momentan nu le-a scos la vânzare. Lucrările de la examenele naționale și simulări din acest an vor fi corectate digitalizat. Asta spune ministrul educației, care susține că măsura ușurează munca profesorilor corectori. Mai mult, această măsură va duce și la un număr mai mic de contestații, susține Ligia Deca. Elevii sunt de părere că măsura rezolvă doar jumătate din problemă. Ei și-ar dori ca și examenele să fie susținute pe calculator. Aflat într-o vizită de lucru în județul Argeș, Ligia Deca a anunțat că lucrările scrise de la toate examenele naționale vor fi corectate digitalizat. Am luat feedback-ul cadrelor didactice implicate al celor care au corectat. Într-o proporție covârșitoare, mult peste 90% au zis că ar prefera să continue în această formă. Se elimină greșelile din cauza oboselii, se elimină acea muncă de trecere a punctajelor pe barem. După această declarație, Ministerul Educației a venit cu o altă veste. A anunțat că alocă 80 de milioane de euro pentru formarea cel puțin 100.000 de profesori în dezvoltarea competențelor de pedagogie digitală. Corectarea digitală înseamnă că lucrările candidaților sunt scanate și trimise în format digital, astfel încât profesorii corectori să aibă acces la ele de pe calculator. Este un lucru bun, spun experții în educație, pentru că nu se mai pierde timp în transportul lucrărilor către centrele de corectare, însă nu rezolvă toate problemele. Rezolvă jumătate din problemă. Adică mutatul efectiv al lucrărilor în format fizic, transportul lor către centre de corectare, distribuirea lor securizată către profesorii corectori și plimbatul între centre de corectare. Până când nu vom avea
platforme digitale pe care copiii să dea testul și să-l rezolve automat și să-l corecteze automat, până atunci rezolvăm doar bucata de corectură, care firește este un ajutor extraordinar dat autorității care trebuie să transporte lucrări și profesorilor corectori care nu mai sunt legați de centrul de corectare. Dar nu ne uităm către beneficiarul examenului, care de fapt este copilul. Până acum, corectarea digitalizată a lucrărilor s-a făcut în cadrul unui proiect pilot. În 2023 au fost alese 6 județe în care profesorii au corectat pe calculator. Vorbim despre Alba, Călăraș, Covasna, Dâmbovița, Gorj și Satu Mare. Potrivit Ministerului Educației, lucrările vor fi corectate digital în centre destinate pentru acest lucru, care vor fi dotate cu calculatoare. În centru, cu certitudine, vor avea puse la dispoziție calculatoarele care țin de laboratorul de informatică la nivelul unității de învățământ. Dar totuși, dacă vrea un profesor să corecteze acasă, nu are interzis. Asta spunea și doamna ministru și nu cred că se pune problema, cel puțin în informațiile care le au, să li se pună la dispoziție un alt laptop, având în vedere că ei au avut și prima de carieră didactică și au avut posibilitatea să cumpere aceste laptopuri. Da, credeți, nu știu, așa din ceea ce știți dumneavoastră. Noi susținem digitalizarea, însă trebuie să se asigure și resurse pentru aceste lucruri, dacă vrem să funcționeze. Pentru că dacă sunt doar niște lucruri aruncate care sună bine în text, dar în realitate nu sunt aplicabile, vor apărea foarte multe probleme. Sunt școli care n-au nici măcar bănci întregi, nu au videoproiectoare, așa că dacă se rezolvă întâi lucrurile acestea și am avea o garanție că digitalizarea aceasta prin corectarea lucrărilor ar funcționa, noi am fi de acord. Această digitalizare a modului de corectare poate duce la un număr mai mic de contestații după publicarea rezultatelor, însă vor putea exista în continuare diferențe de punctaj între corectori. Modul de susținere și corectare a examenelor naționale trebuie schimbat total, susțin experții în educație. Se poate reduce numărul contestațiilor care sunt datorate transcrierii eronate în borderouri sau unor vicii procedurale importante. Nu se rezolvă problemele legate de ambiguitatea corectării unui item sau celuilalt. Adică ceea ce numim noi că un corector poate să dea 7 și alt corector poate să dea 8 pe aceeași lucrare cu același barem în față, lucru care se întâmplă acum, nu va fi rezolvat prin acest tip de corectură, ci printr-o reformare cap-coadă a felului de a parcurge examenul. Anul trecut, profesorii și asistenții din centrele de examen care erau responsabili de scanarea lucrărilor scrise au primit 160 de lei pe zi. Profesorii care au corectat în format digital la evaluarea națională au primit câte 15 lei pe lucrarea corectată, în timp ce profesorii de la bacalaureat au avut 19 lei pe lucrarea corectată digital. Sala polivalentă din Cluj, acolo unde s-au desfășurat marile competiții sportive din tenis, basket sau handbal, este de nerecunoscut. Într-o zi și o noapte au fost aduse tone de pământ, sute de metri cub de lemn și de piatră, totul pentru un eveniment în premieră în România, campionatul mondial și european de super enduro. 42 de motocicliști se vor întrece în mai multe curse pe un circuit inedit care îți taie răsuflarea. Corespondentul nostru Bianca Baraboi a fost acolo, a văzut cum se lucrează și chiar a testat una dintre motociclete. Acum e liniște aici în sala care va găzdui în weekend campionatul mondial și european de super enduro, însă sâmbătă lucrurile vor sta total diferit pentru că 45 de participanți vor veni să se întreacă aici. Suntem pe motocicleta lui Sergiu Grecu, singurul participant de anul trecut de la campionatul european de super enduro, pe care îl vom vedea și sâmbătă aici în proba piloților europeni. După cum se poate vedea, ultimele pregătiri au loc chiar acum. Zeci de camioane și utilaje au cărat lemn, pământ și piatră în așa fel încât să fie gata cel mai spectaculos circuit indoor pentru întrecerea riderilor de la campionatul mondial și european de super enduro. Astfel de competiții s-au mai desfășurat și în săli din Franța, Germania, Ungaria sau Polonia. Alain Blanchard, organizatorul și proprietarul acestor competiții, a venit special în România pentru a supraveghea îndeaproape lucrările de transformare ale sălii polivalente din Cluj. Each race is full of stories, you know, a lot of crash, a lot of action. It's always a really great show. And the spectators and television like it so much. And of course, we are very happy finally to come in Romania. In Cluj, we have very nice condition, very nice arena, the city is exciting. La campionatul european, România va fi reprezentată de riderul Sergiu Grecu. După etapa din Germania, am avut parte de
un accident destul de urât, chiar acolo la antrenamentele libere. Și am vrut să mă refac ca să pot participa aici, în România. Emoțiile sunt la început, înainte de cursă, dar când intri acolo în acțiune, chiar la grila de start, ești focusat pe ce faci, nu mai vezi nimic în jur. În total, sâmbătă vor intra în cursa de la Polivalenta din Cluj 42 de rideri. De la ora 18, competiția va putea fi urmărită în direct și în exclusivitate pe Prima Sport 3. Doamnelor și domnilor, jurnalul se încheie aici. Știrile noastre le puteți vedea și pe site-ul primanews.ro. La Flash Monden aflați ce mai este nou în lumea mondenă, iar de la ora 20 retrăiți momente tensionate alături de Max Goodwin în serialul New Amsterdam. Napoli și Fiorentina se luptă pentru un loc în finala Supercupei Italiei, în direct de la ora 21 pe Prima Sport 1. Partida poate fi urmărită și pe primaplay.ro. Să aveți o seară frumoasă! Program disponibil pe primaplay.ro.